Ca tineri, simțim multă presiune. Prea multe informații, prea mulți oameni care se vând a fi de succes, prea puține locuri unde putem să fim noi înșine. De asta a luat naștere mișcarea Rotary United Thinkers, care oferă o alternativă. Credem în puterea tinerilor de a schimba viitorul. Lideri profesionali se deschid acum către tineri și împărtășesc din experiența lor. Destinul tău depinde doar de tine. Nimic nu este imposibil dacă ești disciplinat, ambițios și dacă îți dorești intrinsec să fii cel mai bun. Ne definește asta în Rotary, să fim people of action. Dacă faci bine, primești bine. A te cunoaște pe tine însuți este un act de voință, aș spune de eroism. Nu vă temeți de greșeli. Dacă greșești, înseamnă că ai acționat. Dacă nu greșești, înseamnă că n-ai făcut nimic. Te ridici din nou, crezi în ideea ta. Încerci orice oportunitate. Accepți orice provocare. Nu există nu. Rotary este cu voi. Platforma United Thinkers îți oferă acces la trainer care îți arată cum să gândești independent și cum să exprimi exact ceea ce vrei, în mod persuasiv, clar și cu încredere. În comunitatea United Thinkers vei găsi oamenii printre care poți să fii tu însuți și cu care poți lucra pentru a te pregăti pentru succes, oricum l-ai definit. United Thinkers este comunitatea oamenilor care construiesc viitorul și tu faci parte din ea.